That was quick. John Cena, John Cena. Lasă-mă că ăștia n-am... Nu stau la discuții, îți dau sin din prima. Și mie ce-mi dați? John Cena, dau pe sport mașina. Hai te rog eu, ții decapotabilă? Ca lumea. Când intru în liceu se termină șmecheria. Ei, șmecheră tu cu mine? John Cena, John Cena. Ușor. Nu stau la discuții, nu mă vezi, John Cena. Știu că vă oftic, o fac din adins. Când sunt cu băieții mei mă simt de Căcat. la mine găsești tot ce vrei ca Pole X. Dacă nu dai bani, te tai! Orice problemă am, se rezolvă din pic. Băga-mi-și pula. Zici că am hack, zici că am hack. Peste tine nici nu cam ce zici că am hack. Zici că am hack. Cu peste ce anul faci de John Cena. Este John Cena. Nu stă la discuții, nu stă sin. Se termină șmecheria. N-are sens, Nu mai decât să te auzi să dea draci mine. Nu mai. Du-te dracu de aici și na. aoleu, crașul tău pentru mine e ex. Liniște la loc! Strălucesc, diamantele sunt VVS. Vreau un Căcat. până răcesc. Și îi dau bum, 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 încă un tun. Bum, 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 dă-te din drum. Flash, flash, bum, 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 bum. Sar pe mine, zici că sunt magnet. Ce ai, mă? După bani alergi, zici că sunt atlet. Ce faceți sărăciilor?